Bună ziua, dragii mei, dragile mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou mesaj, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem, dragii mei, despre ce este vorba azi aici pentru voi. Pentru aceia dintre voi care vă doriți lămuriri, da? Lămuriri în legătură cu o situație din viața dumneavoastră, da? Să vedem ce se va întâmpla în viața voastră pe mai departe, da? În legătură cu această relație, în legătură cu această conexiune la care voi vă gândiți în aceste momente. Sau pentru cei care sunteți singure, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel în perioada următoare pentru voi sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant. Sau pentru cei care sunteți în separare de partenere, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Dragilor, iată că avem aici o carte cu totul și cu totul simbolică, cu totul și cu totul foarte, foarte interesantă în legătură cu ceea ce se întâmplă în viața dumneavoastră în perioada următoare. Regele de bâte. Regele de bâte anunță o schimbare pozitivă în viața ta, dragul meu sau draga mea, și simt că tu, chiar dacă această schimbare se va întâmpla curând în viața ta, simt că tu nu ești într-un moment tocmai bun al vieții tale, da? Adică nu te simți tocmai bine, nu te simți tocmai în papucii tăi, ca să zic așa, în sandalele tale. Da. Din acest punct de vedere simt că tu ai cam renunțat la speranță, ai cam renunțat la orice speranță, dragul meu sau draga mea, în această perioadă și exact atunci când tu ai renunțat la această speranță, la ultima ta speranță, atunci se vor întâmpla lucrurile pentru tine exact așa cum tu te-ai gândit sau exact așa cum tu poate nu ai fi îndrăznit să mai visezi. Și ce se va întâmpla cu această carte? Va apărea această persoană în viața ta, da? Sau nu știu, dacă este o întâlnire pe care tu speri, despre care tu speri să se întâmple în viața ta cu o anumită persoană, da? Să știi că acea întâlnire va avea loc. Dacă tu speri de ceva vreme să cunoști o anumită persoană, da? Poate că ești țintit sau țintită asupra unei anumite persoane și vrei să cunoști această persoană, să știi că acea persoană își va deschide inima spre tine, da? Își va deschide calea spre tine, dragul meu sau draga mea. Sau, dimpotrivă, poate că vă doriți pur și simplu să aveți o relație în dragoste și chiar dacă nu puteți intui cine ar putea să intre în viața dumneavoastră, simt că viitorul vostru apropiat va fi extrem de concludent din acest punct de vedere, adică vă va aduce în cale exact acea persoană pe care voi ați așteptat-o, da? Și acea persoană așteptați-vă să arate și să se comporte exact așa cum voi v-ați gândit că vă doriți să fie. Da? V-am spus de multe ori sau nu știu, de câteva ori în etalările mele, este foarte important ca noi în momentul în care vizualizăm sau așteptăm ca un anumit lucru să se întâmple în viața noastră, că e vorba de relații, că e vorba de un job, că e vorba de situația financiară, da? Să ne imaginăm în acea situație, da? Ca și când avem persoana respectivă lângă noi, ca și când avem situația respectivă în viața noastră deja și să ne imaginăm, bineînțeles, să vedem cum ne face să ne simțim, da? Pentru că asta este foarte important, ca noi să aducem în viața noastră sentimentul, da? Simțirea respectivă, pentru că doar astfel putem atrage, da? Universul nu face diferență între persoane, da? Universul face diferențe de frecvențe, da? Și voi, dacă veți fi pe frecvența dorinței voastre, dragii mei, dragile mele, iată, veți atrage exact persoana pe care vă doriți și iată că acest rege de bâte va veni în viața voastră, dragile mele. Dacă sunteți femei, așteptați-vă ca această persoană extrem de frumoasă, atrăgătoare, frumos atrăgător, da? Un bărbat extraordinar de atent cu tine, un bărbat extrem de atras de tine, da? Îți va dovedi dragostea sa în perioada care vine. Hai să vedem și următoarea carte. Iată că avem Cavalerul de Spade, dragii mei, dragele mele, o altă carte foarte interesantă care îmi vorbește despre emoții, despre sentimentele voastre în perioada imediat următoare, dar nu doar despre sentimente, ci și despre discuția dintre voi doi pe mai departe, discuțiile voastre care vor deveni din ce în ce mai nu mai aprinse, din ce în ce mai concludente, da? Adică vă veți da seama în momentul în care veți intra în vorbă cu această persoană, vă veți da seama cât de apropiați sunteți, cât de similari sunteți, cât de apropiați sunteți ca dorințe, ca interese, da? Cât de asemănători sunteți, dragii mei, vă veți da seama cu această persoană și
Bineînțeles, vă veți gândi atunci, wow, cum de-am făcut să atrag tocmai această persoană, da? Pentru că este seamănă atât de mult cu mine. Și bineînțeles, acest lucru vă va bucura extraordinar de mult. Și mai simt aici, în legătură cu această persoană, că, iată, este posibil chiar să-l cunoașteți la depărtare sau să o cunoașteți la depărtare pe această ființă. Adică să o cunoașteți prin intermediul rețelelor de socializare, a Facebook-ului, a altor rețele, ce știu eu. Simt aici, în legătură cu voi, dragii mei, dragii mele, că nu prea ați acordat atenție acestor modalități neconvenționale de a cunoaște o persoană serioasă, o persoană interesantă, da? Dar cu toate acestea, chiar dacă nu ați acordat încredere acestor modalități, cu toate acestea, această persoană se va arăta cât se poate de serioasă, dragii mei, dragile mele. Și mai simt aici, în legătură cu voi, că este posibil să fiți la distanță unul de celălalt și în timp ce voi vă parcurgeți viața voastră în mod obișnuit, da, această persoană simt că se gândește foarte mult la voi, adică în timpul zilei, pe parcursul desfășurării activităților sale, da, această persoană își îndreaptă întotdeauna gândul la voi, dragii mei, dragele mele. Și mai simt aici, în legătură cu voi, că este posibil, iată, exact cum se arată în această carte, să faceți o călătorie cu avionul sau să faceți o călătorie oricum în perioada care urmează, da? Ce înseamnă că este foarte posibil să vă apropiați fizic vorbind, da? Adică să călătoriți de la unul spre celălalt sau pur și simplu să vă întâlniți într-un punct fix, într-un punct la mijlocul drumului și de acolo să vă continuați călătoria, dragii mei, dragile mele, pentru că este foarte posibil ca, exact cum am spus mai devreme, să fiți departe unul de celălalt și să vă doriți să faceți această călătorie pentru a vă cunoaște mai bine, da? Așadar, exact cum am spus și mai devreme, dragii mei, dragile mele, este bine să nu renunțați niciodată la visele voastre, la aspirațiile voastre, la dorințele voastre în ceea ce privește o anumită persoană, în ceea ce privește un vis pe care îl aveți, da? Pentru că universul poate părea uneori mufturos cu noi, da? Dar pe de altă parte ne poate uimi atât de frumos de cele mai multe ori, da? Și cam așa se va întâmpla cu tine, dragul meu sau draga mea, în perioada imediat următoare. Vei fi uimit sau uimită de către univers cu ceea ce îți va livra, da? Cu această persoană pe care o va trimite în calea ta. Hai să vedem și următoarea carte. Cinciul de Pentacule, dragii mei, dragile mele, o altă carte foarte interesantă. Cinciul de Pentacule îmi vorbește despre o situație ușor cu tentă de îngrijorare în viața ta, da? O situație care poate să-ți marcheze îngrijorare, care poate să te aducă îngrijorare, dragul meu sau draga mea, dar asta nu va însemna că îți va face viața gri, da? În niciun caz, sau cenușie. De ce? Pentru că tu ești setat sau setată, draga mea sau dragul meu, să privești spre orizont, tu ești setat sau setată să privești spre dorința ta împlinită, tu ești setat sau setată să privești spre viața ta fericită și împlinită, pentru că pentru tine de acum încolo nimic nu mai contează, da? Și mai simt aici, în legătură cu voi, dragii mei, dragile mele, că indiferent ce se va întâmpla în viața voastră în perioada următoare, că este vorba de o pierdere financiară, că este vorba de o provocare la locul de muncă sau orice altă provocare în viața voastră, nu vă va mai da bătăi de cap și nu vă veți mai îngrijora cum ați făcut-o până acum. De ce? Pentru că voi sunteți liniștiți, dragii mei, sau liniștite. În sfârșit primiți lucrurile pe care vi le doriți, în sfârșit primiți persoana pe care v-ați dorit-o în viața voastră și acest lucru înseamnă totul pentru voi, da? Pentru că nu există ceva mai important pentru voi în aceste momente, da? Decât faptul că sunteți cu o persoană pe care voi v-ați dorit-o, sunteți cu o persoană exact așa cum v-ați închipuit și asta înseamnă începutul unei noi etape extrem de fericite în viața voastră, da? În rest nu mai contează nimic, pierderile, dezamăgirile, micile nereușite și așa mai departe, dar restul se vor rezolva de la sine, dragul meu sau draga mea. Ai o atitudine deodată foarte pozitivă, deodată foarte optimistă asupra vieții, da?
până nu de mult tu erai foarte apăsată, erai foarte tristă, te îngrijorai foarte mult în legătură cu viața ta, dar acum pur și simplu ai avut parte de această schimbare cu 180 de grade, da? Este un shift extraordinar care se întâmplă în viața ta, se întâmplă cu tine, dragul meu sau draga mea, până la urmă. De ce? Pentru că tu îți vei da seama că universul te iubește, da? Îți vei da seama că ești o persoană importantă, îți vei da seama că ai greșit când ai considerat mai puțin lucru, despre acest aspect, da? Adică ai greșit când nu ți-ai acordat valoarea pe care tu o ai și pe care tu o meriți, da? Hai să vedem și următoarea carte. Iată că avem aici Lumea, dragii mei, dragele mele, o altă carte foarte interesantă. Lumea îți aduce succesul bine meritat, dragul meu, draga mea, în perioada următoare. Și da, este posibil ca acest succes să nu vină, cum să zic, foarte ușor sau să nu vină pur și simplu, da? Să vină în urma unui efort consistent pe care tu l-ai depus într-o anumită direcție, dar nimic nu este gratuit, exact cum am spus, da? Toate eforturile îți vor fi răsplătite, dragul meu, draga mea, și simt că vei câștiga o sumă foarte importantă de bani sau simt că vei călători în perioada următoare foarte mult, da? Această călătorie sau aceste călătorii pe care le vei face pot fi și în compania partenerului tău sau partenerei tale sau spre acest partener sau parteneră, da? Oricum îți vor aduce foarte multă bucurie, da? Aceste călătorii. Simt că vei fi foarte fericită de toate lucrurile care se întâmplă în viața ta în aceste momente. Ai succes, te bucuri de recunoaștere, oamenii te apreciază pentru ceea ce faci, pentru ceea ce ești și pentru tine nu mai contează nimic altceva. Da? Nici măcar reproșurile anumitor oameni sau bârfele pe care le mai auzi din când în când despre tine, da? Nu te mai atinge nimic, dragul meu sau draga mea. Tu ai devenit o persoană de sine stătătoare, ești o persoană puternică, ești o persoană independentă. Acum devii din ce în ce mai independent sau independentă în viața ta, având în vedere că obții și mai multe resurse financiare și acestea vor fi în creștere în perioada următoare. Da? Ți-am spus, ai muncit foarte mult până acum și munca ta va fi răsplătită și în perioada următoare și chiar mai mult de atât, ți se promite o perioadă de vis, ți se promite o perioadă în care vei avea doar de câștigat. Hai să vedem și următoarele cărți. Da, și iată că avem aici, se repetă cavalerul de spade alături de regele de bâte. Dragii mei, ceea ce văd aici cu aceste cărți este că, într-adevăr, dacă a existat o persoană care, ce să zic, a pendulat între tine și altcineva sau a fost confuză până acum, da, în ceea ce te privește, sau o persoană care a persistat în această stare de confuzie, neștiind foarte bine ce să aleagă pentru sine. Iată că în perioada următoare lucrurile se vor precipita din acest punct de vedere, din acest punct de vedere al unei alegeri pe care această persoană o va face în ceea ce te privește, da? Pentru că simt că lucrurile se vor mișca cât se poate de rapid în direcția ta, dragul meu sau draga mea. Această persoană te va alege pe tine, te va alege pentru viitorul său, pentru viitorul apropiat și pentru prezentul său, da? Văd o decizie extraordinar de importantă pe care această persoană o va lua în ceea ce te privește. O călătorie, spuneam, este posibil să vină la orizont pentru voi, da, o călătorie pe care să o faceți împreună spre un scop comun, da? Scopul vostru comun este să vă delectați, să vă relaxați, să vă cunoașteți mai bine, să ajungeți să vă doriți mai mult în legătură cu această relație. Da? Pentru că, în mod clar, vă doriți deja mai mult în momentul în care vă veți vedea, dragii mei, dragile mele, dar în momentul în care veți petrece deja ceva timp împreună, veți vedea că veți fi de nedespărțit sau veți deveni de nedespărțit. Da, cărți foarte importante, dragii mei, dragile mele, care vă vor conduce spre acest soare care răsare sau care răsare, să spunem.
Va fi o călătorie de neegalat pe care voi o veți face în compania acestei persoane, dragii mei, dragile mele, și v-am spus, vă veți da seama cât de mult sunteți voi, cât de asemănători sunteți voi. Da? Vă veți da seama de lucrurile pe care le aveți în comun și care vă vor uni și de acum înainte. Aveți foarte multe lucruri de descoperit împreună, da? Simt că aveți dorințe în comun, da? Dorințe pe care le puteți pune cap la cap și le puteți împlini împreună. Hai să vedem și următoarele cărți. Doiul de pentacule alături de cavalerul de spade, dragii mei. Da, simt că această persoană, v-am spus, a pendulat înainte de a veni spre tine. Poate că a stat mai mult să se gândească oare care ar fi cea mai bună șansă, cea mai bună oportunitate pentru el sau pentru ea, da? Să te aleagă pe tine sau pe cealaltă persoană, pentru că simt că în energia persoanei tale a mai fost o persoană. Da, și totuși te-a ales pe tine, dragul meu sau draga mea. Aproape că simt că tu nu ți-ai făcut niciodată griji, pentru că nici nu aveai de ce să-ți faci griji, da? Tu nici nu ai știut concret în momentul în care a venit această persoană spre tine. Înainte să vină această persoană spre tine, tu nu știai de interesul ei față de tine, da? Sau aveai o bănuială, dar nu știai ceva concret, da? În momentul în care această persoană va veni spre tine, el sau ea va fi deja hotărât sau hotărâtă, da? Că tu urmezi să faci parte din viața lui sau din viața ei. Pentru această persoană nu va mai exista nimic, nimic secret, niciun secret pe care să ți-l ascundă, da? Doiul de pentacule, de asemenea, pentaculele în general vorbesc despre situația financiară, dragii mei, așadar foarte multe oportunități văd că se orientează spre voi în perioada următoare și da, din acest punct de vedere pot spune că veți obține resurse financiare din mai multe surse, din mai multe activități, da? Din acest punct de vedere, dragii mei, dragile mele, simt de asemenea că este posibil să faceți o schimbare în modul vostru de a privi lucrurile în perioada următoare, astfel încât să nu mai considerați, de exemplu, că lucrurile cu adevărat importante și banii cu adevărat mulți trebuie să vină doar prin eforturi susținute și prin eforturi extraordinar de mari. Da? Adică, odată ce vă veți schimba această atitudine și această perspectivă asupra lucrurilor, veți vedea că banii vor veni spre voi mult mai ușor. Da? Adică va fi suficient, de exemplu, să faceți lucruri care vă plac sau să faceți lucrurile într-un mod cât se poate de facil, cât se poate de la îndemâna voastră, și totuși banii vor veni și vor veni în număr destul de mare, da, spre voi. Adică resursele acestea sunt nelimitate până la urmă și voi vă veți da seama de acest adevăr, dragii mei, dragile mele, în perioada următoare și acest adevăr vă va elibera. Hai să vedem și următoarele cărți. 10 de pentacule alături de 5-ul de pentacule. Da, se pare că în perioada anterioară, dragii mei, dragile mele, mulți dintre voi v-ați făcut griji, era să cădeți într-o prăpastie, da, într-o prăpastie adâncă a dezamăgirilor, a tristeții, fără fund, da, aproape într-o depresie era să cădeți, da, adică lucrurile n-au fost deloc ușoare pentru voi până nu de mult, da, și totuși v-ați revenit furtunos. De ce? Pentru că ați primit această confirmare din partea Universului cum că sunteți văzute, cum că sunteți importante și cum că Dumnezeu până la urmă se gândește la voi, da, nu are cum să nu se gândească și la voi. Dumnezeu s-a gândit întotdeauna la voi și acum aveți confirmarea acestui lucru. 10 de pentacule, dragii mei, dragile mele, vorbește despre împliniri, despre îndeplinirea dorințelor voastre, despre împlinire în primul rând în relație, dar și în situația financiară, da? Pentru că simt că în perioada următoare va deveni atât de importantă pentru voi, pentru că veți putea să vă împliniți cele mai aprige dorințe. Da? Din acest punct de vedere, nu știu, poate unii dintre voi veți ajunge să vă achiziționați o casă sau poate prima voastră casă sau poate unii veți cumpăra propria voastră mașină, prima voastră mașină, da?
ceea ce vă va crea o bucurie imensă și vă veți da seama, de asemenea, vă vor mai rămâne suficienți bani astfel încât să considerați și să vă simțiți cu adevărat independenți financiar și cu toate acestea, de asemenea, veți vedea și veți simți că resursele financiare vin în continuare spre voi, da? Ceea ce nu este puțin lucru, adică aveți această confirmare din partea Universului cum că resursele voastre cresc și vor crește în continuare și că nu mai aveți de ce să vă faceți nicio grijă, dragii mei, dragile mele, așadar veți lăsa în spate acea perioadă de îngrijorare, acea perioadă de tristețe, acea perioadă de supărare și pur și simplu vă orientați spre această fericire maximă, da, pe care vă acordă Universul în aceste momente, pentru că Universul vă consideră extrem de importanți sau importante. Și următoarea carte, wow, iată că avem aici Lumea alături de Hierofantul, dragii mei, două cărți foarte importante, foarte interesante, care îmi spun că, într-adevăr, schimbarea maximă care vine în viața voastră în perioada următoare vă este dată tot de pe calea relației pe care voi o veți avea cu această persoană care vine spre voi. Spuneam că această persoană va fi extrem de importantă prin intermediul ei sau prin intermediul lui veți cunoaște împlinirea cu adevărat în viața voastră, da? Adică vă veți da seama că împlinindu-vă la nivelul acesta personal, sentimental, da, pur și simplu celelalte vi se vor adăuga în viața voastră, da, adică nu va mai fi nimic de acum încolo care să vi se refuze. Pur și simplu veți decela toate minunile pe care vi le-ați dorit în viața voastră și Hierofantul, într-adevăr, anunță căsătorie, dragii mei, dragele mele, pentru voi și prin această căsătorie veți câștiga respectul tuturor, veți câștiga admirația tuturor și, bineînțeles că asta nu era scopul vostru. Scopul vostru este să fiți fericiți, fericite, dragii mei, dragele mele, și să aduceți bucurie până la urmă în viețile voastre și ale celor apropiați vouă, da? Pentru că asta contează cel mai mult. Așadar, succes, recunoaștere și împlinire în viața personală. Cred că nu există nimic mai mult ce să poată să-și dorească un om. Și următoarea carte, iată că vorbește despre uniune, dragii mei, cardul cu numărul 34. Veți înțelege foarte bine lucrurile care vi se întâmplă, vă veți reînnoi și veți primi și mai multă încredere în viața voastră. Radiați și atrageți dragostea extraordinară, dragii mei. Cărți foarte frumoase. Să mai luăm o carte. Îngerașul Maia, dragii mei, care vă spune: mersul la școală, studiul și educația te ajută să-ți îndeplinești misiunea și dezvoltarea personală. Îngerii te vor călăuzi și te vor ajuta în acest sens. Da? Iată un aspect foarte important în legătură cu viața ta. Este bine să nu considerăm vreodată că parcursul vieții noastre s-a încheiat sau că nu mai avem ce să învățăm, da? Iată că acesta este și mesajul pe care îl primești. Întotdeauna avem mai mult și mai mult să ne dezvoltăm pe calea noastră și avem de ce să o facem. Și hai să vedem și următoarea carte. Da, cu această carte, dragii mei, care vorbește despre un gol, bineînțeles că nu vorbește de acel gol sau de acel întuneric care este rece, care este gol de oportunități. Nu, dimpotrivă, este acel gol, acel vid din care se nasc toate minunile din viața ta. Da, dragul meu sau draga mea, îmbrățișează iarna, îmbrățișează iarna, acum metaforic vorbind, da, iarna a trecut oricum, îmbrățișează răceala, da, în sensul ăsta îmbrățișează minunea care se întâmplă în viața ta și vei vedea cum vei descătușa toate miracolele care se vor întâmpla pentru tine. Și să mai vedem încă o carte. Da, se pare că unii dintre voi, dragii mei, veți fi prinși într-o stare de confuzie privind relația voastră.
De ce? Pentru că vă veți da seama că nu sunteți siguri sau sigure dacă acest partener sau parteneră este sufletul vostru pereche. Pentru unii dintre voi, dragii mei, dragile mele, simt că este foarte important să știți acest lucru, dar având în vedere că ceea ce am spus și mai devreme, sunteți atât de similari unul cu celălalt, atât de asemănători, dragii mei, dragile mele, aproape că nu va mai exista motiv de îngrijorare din acest punct de vedere, da? Și vă veți da seama la momentul oportun că voi, într-adevăr, sunteți suflete pereche. Acestea fiind spuse, dragii mei, dragele mele, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!